David! Haide acolo, Bogdan. Hai cu scara. Lasă mine, poate cu David. Mergem și pe el un pic. Nu poți pe Bogdan, pe David. Dai pupic la David. Da. Nu fuge. Sfârșit? Ieșit. Să văd? Vom filma. Să văd? Stai că te arată la final, stai. Imediat, că nu se vede acum. Eu ai mucit. Bine, nu strânge Bogdan, lasă liber. Lasă-l acum un picuț. Așa. Hello! Sus! David! Cucu! Jos! Sus! Hai! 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 Lasă, Bogdan, lasă să nu pice. Hai sus! Hai! Bravo! Jos, fruncuțu! Jos, fruncuțu! Jos, fruncuțu! Jos! Jos! Hai sus! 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 Hai sus! Nene! Nene! Cucu! David! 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 Nene! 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 Cucu! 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 Ciao! Stai, mănâncă tot de acolo. Bogdan, vrei să mănâncă bucățitorul mai grand de acolo? Nu. Vrei? Așa? Zâmblici. Hai să mai nu se ia acum. O trecut? O trecut? Fii atent să alegi care... Mami, nu te de jos. Dacă îți dai statul. Și rău de câte rău la ora, te duce să văd nasul, să fie bine, că ți dă plin cu muci. Doi copii mu coșa, eu. Bogdan, dai de un miez de la napolitanie. Se ține după celălalt. N-am mâncat nimic. Filmează-mă pe mine că doamne mâncă. Și mănâncă tot de acolo. Bogdan, mănânge aici. În ce te-ai pus la nasul?